Salutare! Astăzi o să facem experimente pe Minecraft. O să punem prima dată TNT-uri. Puține. Și după aia foarte multe. Pot să aude ceva? Acum. La volum. Nu, m-am speriat. Bă, eu nu spun. Bă, ce ciudat. What the... Bloc roșii, cum așa? Că nu mai înțeleg. O să scriu live să vedem cum explodează. Stai puțin. Las puțin. Cur. Bă, au. Bă, mă înghis. Cotă. Bă, ce lung iau. Gata. Gata, am terminat. Deci, hai să-i dăm drumul. How damn bastard! Pun ăla pe pauză. Deci, la rău. La pauză, de pe joc. Brani. O să vedem cum cam mai explodat. Măcar. Bă! Scrieți în comentarii ce este chestia asta făcută. Acum să facem o chestie, ce mai tare chestie. O să facem tot ăsta. Tot cu TNT-uri. Stați puțin. Rotuleze cam ceva. Măcar fac o promis. Mamă, la câtă mare nu pot să o fac atâta. Adică în care pune TNT-uri mai multe. Nu pune repede.
Trebuie să încercăm. Să scrieți în comentarii ce filmare mai vreți să fac. Sau nu apasă. Este... Să vedem dacă cine câștigă să trească, zombie sau villagerul. Dați puțin că o să fac eu seară. Până mi pare minut. Păi bun. Unde să se pun un zombalău? Bă. Choose a game to play. This is so much fun. So easy to earn cash. You can even choose the payment method you wish. Just like that, you're rich. Ca și grec acolo. Ca și. Pe urmă chiar nu mai apare X-ul. Să vezi ce videoclipuri. Uite, a făcut 4, 5, 6. Deci, acum am să spawnăm. Sunt balăi. Da. Că merge bine jos. Nu cred că e telefon de la vechi. Hai să vedem cine are noroc să-l bată. Supraveghez eu doar. Să vedem cine câștigă, zombiul sau villagerul dintre bătăi. Că sunt eu un survivor și mai alerg un zombie. Haide. Păi chiar. Mamă, de zombiul a câștigat acum. 2 zombie versus 2 villageri. Bă, că se ocupă, sunt în echipă. Dați-mi acolo să vedem cine câștigă. De ăștia. Acum este un villager. 2 zombi. Ăla n-a fost omorât. Din păcate, 2 zombi a câștigat ultimul. Să vedem. Gata. Uite, dacă se 4-3, nu întreb. Bă, l-a făcut zombie villager. Mai bine. Zombie villager.
Alea puteți să faceți și voi glume. Rog din toată inima mea să vă abonați și să dați like și să scrieți în comentarii ce vreți voi. Toate zgomete că mănânc eu chipsuri. Hai să o încarce. The fuck? Cacu. Doi zombi versus 4 villageri. Adică... Frate, se aude! Uitați ce sunet se aude! Nu mai sunt villager, 1000 de zombi. Sunt balui, uitați! Ultima. Noi funcționăm. Să vedem. Mamă, 1.000 de zombi. Să vedem. Haide. Ales, bă. Cine câștigă? Oh, ăla are. Da, are o pată înceasată. Ăla în tunel. Stai puțin să mă duc în insula aici. Poate că e mai liniște. 1000 de villageri. Doi zombi. Hai vedem dacă câștigă zombii de data asta. Aia era ultima rundă care am făcut și acum. Dați că am mers. Nu mai merge bine telefonul, de-aia nu se mișcă așa de greu. Nu mai înțeleg nimic. Nu înțeleg nimic, eu nu mi-am pus aia pe care... Help! Gata. Așa sunt îndecate. Da. Să vedem cine a câștigat. Villagerii a câștigat. Dacă v-a plăcut episodul ăsta, să dați like și să vă abonați și subscribe. Și să mai scrieți în comentarii. Pa, pa!